Bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vreau să jucăm The Sims 4. Arată cam ca și mine. Bine, la păr nu prea. Trebuie să-i mai schimb un pic părul. Ce ziceți? Așa? Cam așa am eu părul. Bine, l-am avut așa, acum am tuns, dar pentru că nu există tunsoarea mea. Hai să începem. Ce casă frumoasă am! Tutoriale. Bă, mi se întoarce și tableta. Pe bune? Ui. Deja am făcut. Și pe asta am făcut. Deci eu deja le fac. Bă, tare. Hai să cumpărăm o baie. O toaletă, cred că. Toaletă tu mai ai duș. Da, hai să o punem în sufragerie, zic și eu. Nu o scoate afară. Deci în curte. Iese iarna, îngheață picioarele până afară. Use toilet. Du-te la toaletă. 7 secunde. Ok, am folosit toaleta. Level 2, super! Oh, Sims have needs. Ce faci, mă, în port? Eu văd că ești în formă. În formă maxim. Ne spălăm pe mânuțe după ce am mers la baie, normal. Normal că noi trebuie să ne spălăm pe mâini. Expenderul. De aici. Bă, eu nu știam că de la astea. Ah. Nu, eu vreau și sufrageria. Da, mă, da. Ok. Vreau și dormitorul, ca să aibă ăsta un dormitor mare. Mamă, să-i bag mini frigider acolo. Să fure mâncare. Doar asta nu există, că de baie n-are. Un carpetă galbenă în dormitor. Stai, n-am înțeles. Ce vrea? Wallpaper. Some wallpaper. Sau ce zice? Oh my god! Bă, cred că aici vine bine. Aici o să-i băgăm noi niște chestii. Și ce trebuie să fac? Eu n-am înțeles, n-am apucat să citesc. Să-i pun pereți. What? Pe ce am apăsat să-i pun? Nu contează. Îmi place. Level 3. Buy a lamp. Bine, mai eu îți cumpăr lampă. Da, unde am? O lampă. Mie îmi place asta. Nu era? Chiar nu era. Dar sincer trebuia să ți-o pui și tu pe un birou, nu pe jos. Move an object. Eu am mutat deja patul. Și cine își pune canapeaua atât de departe de televizor? Poate cineva care vede atât de bine. Browse clothes. Clothes. Întoarce-te. Bă, da. Nu știu nici să folosesc camera din The Sims. Browse clothes. Outfit.
Toate sunt cu VIP. Mie îmi plac tricourile verzi. Și chiar am unul așa. Pantalonii cred că îi păstrez. Ba nu, hai să-i schimb. Pe ăștia. Ok. Buy a garden patch. Am înțeles, cumpăr o grădină. Nu acolo și pe undeva pe aici. Da, că vreau să fie aproape. Acum, hai să plantăm, nu? O să cred că... Da! Ăsta e... Ardei! Mie îmi plac ardei. Uite, ăsta pleacă înainte să le culeagă. Eu trebuie să fac totul, nu? E simți? Claimer 1. Strânge poșta. Claim. Mă rog, mă lași? Eram sigur că asta e. Ce frumos sunt! Build the workplace fire station. Deci trebuie să construim fire station-ul. Nu știu cum se cheamă. Știu să traduc, dar nu știu cum se cheamă. Locul de pompieri. Nu știu cum se spune. Motamos ar traduce stația de pompieri. Ok. Descomplic. Get a sim job at the first station. Deci să găsim un job. Hai să te angajăm. Angajăm. Ce this job? Mă scuzați dacă am stat așa mult asta să citesc. Add a new sim. Ok, îi creăm o soție. Yes. Facem și o fată. Nu. Oh my god. Hai să-i punem numele Andreea. Godehart. Andreea Ioana. Nume de-astea românești. Și nu vreau să fie o chinezoică, așa că am să-i schimb și hainele. Cu ce ar sta bine? Asta? Nu este bine. Restul sunt cu vin. Am mai văzut eu niște chestii. Da, merge. Acum hai să vedem pantalonii. Pantalonii. Colanți? Bă, da. Mi se deschid pagini. Ce să
sări. Doar cu VIP. Să schimbăm și un pic la păr. Nu există coadă? Aoleu, ce ochi! Ochi demonici! Schimbăm un pic ochii. Acum, da, ochi demonici. O să-i schimb și cap. Bun, am revenit. Mă scuzați, niște problemuțe. Hai să o machem un pic. Gotică. Așa arată mult mai bine. Să-i luăm și o pălăriuță. Dar de aia frumoasă. Din aluminiu. Mă scuzați. Sunt un pic răcit. Hai să-i schimbăm pantofii, că nu-mi plac cizme lungi. Nu o punem pe tocuri, că face varicel. Bă, în papuci. Nu, că se duce și la muncă. Hai să o punem pe tocuri. Dă niște tocuri albastre. Ok. Cred că arată bine. Da. Desk complet. Acum hai să-ți decorăm casa. Gătește-mi o prăjitură, doamnă. Level up. Inspirat. Place a clock from the inventory. Ceas. Deci eu vreau să-i fac dormitorul. O să-i pun acolo un pat. Da, un pat. Open sim taker. Du-te la muncă. Call a sim over. Vino aici, te rog. Bun venit, Fioricălin. This is a plumbob. The plumbob shows you which sim is currently... Și n-am mai apucat să citesc. Switch sim selection. Vă schimb. Be funny to a sim. Băiatul ar trebui să o facă fericită pe doamnă. Sau cel puțin așa știu eu. Că de obicei bărbații sunt be funny. Deci care face pe amuzantul? Femeia? Credeam că bărbatul face pe amuzantul. De obicei așa e în viața reală. Bărbații sunt cei care abordează primii. Build the park. Hai să mergem pe mapă. Avem și niște bănuți de colectat. Haideți în parc. Congratulations. Breadwinner. Cooking hobby.
Visit Mystery Box Shop. Hai să vizităm. Level 6. Bine, eu nu deschid niciuna. New quest. Watch a Sim Chef on TV. Tu n-ai televizor, așa că veți merge amândoi la Fury acasă. Fury deja dă bănuți. Păi, e și plasmă. Kick over a trash can. Dărâmă coșul, dărâmă-l! Acum strângi. Bă, strânge. Tot. Ce mă? De asta mi-a dărâmat-o. Tu să strângi. Nu eu. Bă, Firar. Firar, tu să fii. My dream reset ice. Hai și tu. Bine, mă deschid o cutiuță, na. Ok. Daydream. Ce? Vede știrile? Se odihnește. Dar cred că vede știrile. Nu? Pe bune, cine stă pe canapea cu televizorul stins? În niciun caz eu. Cooking. Eu nu țin nici televizor pornit. Leftover. Hai mă, uite-te în frigider și mănâncă ceva. Mănâncă ceva. Ce televizor aveți? Sper să fie Samsung Smart. Se pare că am și PlayStation. Sau ce e ăla? Bun. Păi, cred că cam atât a fost și pentru azi. Eu am fost Fury. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!